Ce este ROBOR și de ce ne afectează pe noi toți, indiferent dacă avem sau nu avem credite în mod direct? E bine, ROBOR este dobânda la care băncile se împrumută între ele pe termen scurt și principalul instrument de transmisie a politicii monetare. Dacă dobânda de politică monetară crește, atunci ROBOR și ratele celor care au credite cu dobândă variabilă legate de ROBOR cresc. Dar ROBOR nu este stabilit arbitrar de bănci, oricare ar fi ele, de stat, private sau străine. ROBOR urmează în general evoluția inflației și a dobânzii de politică monetară stabilite de BNR. Când inflația crește, băncile centrale pot crește dobânzile de politică monetară pentru a reduce presiunea de majorare a prețurilor. De aceea, în ultimii ani, dobânzile au crescut în România, dar și în majoritatea țărilor din lume. Evoluția ROBOR și a tuturor dobânzilor, în general, depinde de condițiile din economie, în special de inflație, lichiditatea din sistemul bancar, dobânda de politică monetară stabilită de BNR și riscul de țară, de sector, de business. ROBOR nu este decis de o singură bancă sau oricare bănci luate în combinație. El rezultă zilnic din cotațiile transmise de cele 10 bănci participante, conform unei metodologii stabilite și supravegheate de BNR. Practic, ROBOR este un indice calculat pe baza ofertelor existente în piața interbancară.